Atenție la București, destinația noastră, vă rugăm să rămâneți așezați cu centurile de siguranță cuplate până la oprirea completă a avionului și sugestia luminosă ca și centurile. Comandantul Costi Gabriel și echipajul vă spun la revedere, vă mulțumim că ați ales compania Blue Air și sperăm să vă revedem curând la bordul aeronavelor noastre. Vă dorim o după amiază frumoasă. If you know how just landing at our destination, please remain seated, your seatbelt fastened until you reach parking position and the password sign has been switched off. Captain Costi Gabriel and the crew say goodbye to you now. Thank you for choosing their company and the appreciation of flights. Have a nice day. Goodbye. Welcome to Ireland, I suppose. Deci am ajuns în Irlanda, ia. Adică în Irlanda este cea mai bună. You get the same weather in Cork. Și altă La cafenea, check and report. Home again, I suppose.